Da, mă, frate, da, cum ți-am zis, bă, asta ce e cu asta? Frate, eu ți-am zis unde se duce asta. Nu știu, frate, o să vedem. Bine, frate, hai. Ești gata, frate? Du, frate. Stai să-mi pun itemele ăsta în ghiozdan. Și hai, frate. What? M-a lovit foarte tare. Unde suntem, frate? Nu știu, frate. Vă, frate, ce cu lumina asta mare? Nu știu, frate, eu să căutăm. Frate. Tu te duci încolo și încolo, da? Du, frate. Hai, pa. Shit. Trebuie să săpui cumva sus. Stai să dăm în ghiozdan ceva. Uite, bine că am luat itemele astea cu mine. Asta cu mine. Mamă, mă lasă. Nu e nimic. Coboră înapoi, că n-au. Au, piciorul. Este tot pe dos. Au, este numai la jos. Aoleu, aici. Unde este la vedere? Au! Să urc înapoi sus. Urc. Uite. M-am pus la să dorm. Ia să văd unde duce asta. Ce aici? Semnă întrebări și asta e în mormânt. Capul frate meu. Oh my god. Ce scrie pe ăsta? Telefonul lui Herman. Ok? Dacă vreți să vedeți pe faptul, vino la adresa care ți-l trimite acum, care este. Dă pe stop măcar, nu mi-l da încet, că n-aud nimic. Ok. Deci am auzit. Blup! Ce? Te aștept la față. Aoleu. Trebuie să merg să duce acolo. Uite niște iteme. Să le iau. Le-am luat. Hai să mă cațăr. Sunt mai bine cățărat. Aici am făcut o scara. Hai să mă duc înapoi. Itemele astea să mă ajute. Este noapte afară. Ce bine că am găsit tainele alea acolo. Ce bine e. Ați mai bine în astea. Adică 20 de kilometri până acolo. Și am găsit acele iteme. Ce?
the fuck? Am plecat 20 de kilometri. Au, dacă așa. Robin? Ai venit în cea mai mare capcana mea. Frate! Dacă vrei să-mi scapi, vezi scaunele să fie cu pericol. Adică... Și dacă apăs pe butonul ăsta, ce că? Ce? Stai pe locul Herobrine, n-ai cum să mă fingi. Fratele ăsta să bea eu jos toată că mă sperii. Taci, frate, orice pentru tine. Oh shit! Dai, tira lei! Trebuie să-i dai telefonul, frate. Așa. Și sunt 2000 de... Și trebuie să fac parcurs? Da. Ok. Frate, telefonul ăsta are o travă și să știi care are travă, da? Da, frate. Să uită. Ia Herobrine. Mai bine ia tu decât să-l ia fratele meu. Mulțumesc. Am omorât cu puterile mele pe naibii Herobrine. Ești bine, frate? Da, frate. Stai să apăs pe butonul ăla. Și cam atât a fost acest episod. Dacă vă plăcea să dați un like, un share, un Insta pe Instagram. A fost doar un episod, de prima dată, dar un episod. Poate alte episoade o să fac de alte date. Și cam atât a fost acest episod. Dacă vă plăcea să dați like, share, subscribe. Iar și dacă mai vreți să facem un episod ăsta cu fratele, lăsați în descriere. Pa, pa!